Nu așa, că nu ți arăți curul în video, că fac video acum. Ali, îți dai mama capul? Mai pot. Uite-l și pe spot. Și pe pot. Ali. Și pe Ali. Pisi. Uite-l și pe spot. Cum stă spot? Uite-l. Uite și pisiții. Uite, ăsta imediat o să cadă. Mi. E să vreau.